Salut băieți! Cum am spus, am revenit cu un review la sistemul ce mi l-am actualizat în mașină. I-am făcut un upgrade, mi-am pus pe față InPhase, nu mai știu exact modelul 6, 2 MK2, nu mai știu exact. Am să pun în descriere un link spre model. Sunt difuzoare foarte bune, un set component mai exact spus. Vă fac și un demo, dar stați să dezactivez întâi subwooferul, să rămână doar difuzoarele. Difuzoarele sunt pe un filtru undeva la 80 de Hz high pass. Și acum subwooferul. Urmează să-l calibrez gain-urile. Nu prea plac cum sunt setate acum. Numai bine, o zi bună!